Am aici o geacă la care trebuie să-i schimbăm fermoarul și o să vă arăt cum facem aceasta. Mai întâi desfacem fermoarul vechi. Luăm așa o ustensilă din asta de desfăcut și asta ne va ajuta foarte bine să desfacem încet, fără să tăiem materialul, geaca sau căptușeala. După ce am dat jos fermoarul, acum trebuie să curățăm toate ațele de la vechea cusătură. Următorul pas pe care îl vom face acum este fermoarul nou să-l fixăm aici, pe partea de geacă. Îl fixăm așa la margine, din capăt, de aici, și deocamdată îl fixăm în bolduri. Și facem așa până sus, apoi o să mergem la mașina de cusut. Avem grijă să punem și în partea cealaltă, tot în bolduri, dar să verificăm aici distanța de sus, să fie aceeași distanță până la capătul fermoarului, așa cum vă arăt aici, și apoi mergem până jos și fixăm în bolduri. Avem grijă să fie fermoarul întins. Dacă la capătul acela fermoarul a ajuns până aici, jos, și aici trebuie să fie tot la fel, evident. Și atunci fixăm partea asta de capăt, chiar aici la dungă, la capăt, unde a fost și inițial. O fixăm în bolduri și apoi vom merge la mașina de cusut și vom coase. Avem grijă să nu fie nici geaca, nici fermoarul încrețite, să fie drepte amândouă. Și apoi o să vă arăt cum prindem căptușeala de partea asta. Da? Deci am prins așa. Acum mergem la mașina de cusut. După ce am pus fermoarul pe partea de față, atât la stânga cât și la dreapta, acum verificăm să vedem dacă este în același drept, ca să nu îl punem strâmb. Închidem fermoarul și ne uităm. Ia uitați-vă aici. Se pare că este. Acum, următorul lucru pe care îl facem la această geacă, ca să prindem și căptușeala, intrăm pe mânecă și căutăm unde s-a încheiat geaca. Căutăm cusătura aceea. Ori la mânecă, ori la cealaltă. Nu are, dar nu-i nimic, că îi facem noi. O despicătură aici pe mâneca, pe una dintre mâneci, nu contează pe care. O să vă arăt de ce facem lucrul ăsta. Desfacem cu atenție să nu tăiem căptușeala. Am desfăcut aici pe mânecă și acum vom întoarce geaca aici la partea de fermoar. Aici la partea de fermoar o întoarcem . Iar partea asta, împreună cu căptușeala, o vom coase așa. În felul acesta nu va rămâne nici căptușeala, nici geaca în vreun loc necusut. Da? Mergem la mașina de cusut și facem asta tot cu piciorușul de fermoar. Acum, după ce am prins și căptușeala și fața de fermoar,
O să verificăm, să vedem dacă se închide bine, dacă e pus corect. Așa se pare că e pus corect. Acum o să mergem din nou la mașina de cusut să dăm această cusătură decorativă, dar care ține și atât fața cât și căptușeala să nu se prindă în fermoar. Și pentru asta o să folosim un picioruș care mă ajută foarte mult. Și anume acesta. Acest picioruș are aici o tălpiță și aici este zona unde se coase. Deci această distanță este exact tighelul de care am nevoie. Și o pun foarte ușor aici, o atașez și acum putem să facem acel tighel. Ținem bine, să păstrăm distanța. Avem grijă cu mâna pe dedesubt să nu prindă căptușeala, să fie întinsă, atât partea de căptușeală cât și fața gecii. Și tălpița va veni, o vedeți cum vine? Exact aici la fermoar, nu știu cum să așez. Tălpița vine pe cantul dintre față și vedeți aici cum fac. Ia uitați, acest picioruș vine aici între geacă și dinții fermoarului, iar tighelul vine la o distanță, nu știu, cred că de 7 mm, 8. Chiar tighelul care ar fi trebuit să fie, care a fost și inițial. Această geacă nu este, a fost fermoarul original, a mai fost odată schimbat și de aceea cusătura aceasta nu este atât de dreaptă, dar o să vă arăt rezultatul final. Acesta este rezultatul final, așa arată geaca la final. Vedeți, sunt cusăturile aici drept în drept și aici tighelul acesta este egal de sus până jos, este prinsă și căptușeala. Aveți și voi o geacă căreia nu-i merge fermoarul? Îl schimbăm. Aduceți-l la atelier și într-o zi, două lucrătoare, aveți geaca înapoi. Vă aștept!